Salutare, oameni buni! Vă mulțumim mult pentru inimile voastre, pentru comentariile voastre și astăzi vom afla răspunsul la provocarea de săptămâna aceasta, care suna în felul următor. La intersectarea străzii Mihai Viteazu cu Bulevardul Ștefan cel Mare din orașul Chișinău s-au apropiat două autoturisme, unul de culoarea roșie și unul de culoarea albastră. Ambii au continuat deplasarea înainte. Întrebarea este, care din ei au efectuat corect această manevră? Înainte de această intersecție, este instalat indicatorul de informare despre deplasarea pe benzi. Și plus la aceasta sunt aplicate și marcaje rutiere care indică direcția de deplasare de pe fiecare bandă. În cazul dat, autoturismul roșu, dacă s-a apropiat de pe prima bandă, are dreptul să continue deplasarea doar la dreapta, iar autoturismul albastru are dreptul să continue deplasarea sa doar înainte. Cu alte cuvinte, răspunsul corect pentru săptămâna aceasta este inima de culoare albastră. Succes în continuare!